Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Aș concretiza prin a spune următorul lucru. Suntem în plin post al adormirii Maicii Domnului. Post frumos, post scurt, post la obiect. Avem fructe, avem legume, avem ce ne trebuie, nu-i decât să vrem și să depunem foarte puțină bună voință. Al doilea lucru care trebuie să-l facem este să trecem la cele trei curățiri. Prima, sufletul prin spovedanie, inima prin golirea de răutate, mintea prin golirea de gânduri întunecate și cununa tuturor Sfânta Euharistie. Cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață veșnică, la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Și ca să nu vă plictisesc prea mult, pentru că am avut ocazia să citesc această istorioară și mi-a plăcut enorm de mult, că am zis că o învățătură practică e de 10 ori mai bună decât o căruță de teologie. Dumneavoastră știți teologie, dar nu știți să o puneți în ordine. Istorioarele sunt simple și la obiect. Ați văzut că am trecut prin perioada asta prelungită în care au fost și nădușală și o leac de seci și toate celelalte care le dă Dumnezeu. Cauzele sunt multiple. Și naturale pe deopotrivă, și slăbiciunea sufletească a omului pe deopotrivă, și păcatele noastre pe deopotrivă, și distrugerea planetei din diverse motive, și economice, și defrișări, și săpături, și arheologie, și ce mai vrem noi să stricăm, și exploatări. Și atunci singur că pământul e ca un animal rănit cu săgeata care se târe încet ca să existe. De ce vă dau acest exemplu? În momentul când încarci o căruță mai mult decât trebuie, calul nu trage sau poate pica jos. Așa și noi facem atâtea rele și îngrămătim atâtea rele pe pământ, încât pământul uneori nu poate să le rabde. Și dacă nu poate să le rabde, el încearcă să ne arunce de pe planetă. Și atunci s-ar putea să ne trezim, cum vedem și în jurul nostru, moartea de foame, moartea de frig, moartea de boală, moartea de căldură, moartea de lipsuri, moartea de răutate, moartea de război și tot așa. Dar aceste răutăți îl deranjează pe cine? Pe Creatorul nostru, pe Dumnezeu. Lui Dumnezeu e foarte ușor să ia pământul cu mâna de aici, să-l pun undeva într-o zonă înghețată, să ne bage la un frigider prelung, așa, să stăm vreo mii de ani la minus 60 de grade și în întuneric și să vezi cum ne revenim rapid toți la viață și la normalitate, numai că e prea târziu atunci. De aceea, istorioara de astăzi se cheamă așa, omul bun și sufletul de gheață. Era undeva un sat unde preotul de câte ori mergea la biserică, credincioșii nu veneau la biserică. De câte ori făcea slujbă, credincioșii n-aveau treabă. De câte ori îi chema la spovedit, credincioșii n-aveau treabă. Și ușor, ușor, preotul la un moment dat s-a dus la episcop și a spus, domnule, ori mă las din preoție, ori fac altceva, n-are rost să stau degeaba în satul ăsta, pentru că oamenii ăștia sunt total dezinteresați și nu mă interesează pe mine viața lor, dacă pe ei nu interesează viața lor. Și zis și făcut. Episcopul i-a spus, mergi și lipește-te și tu undeva cât mai ai un an, doi până la pensie, stai și slujește acolo și lasă-i că o să aibă nevoie de un preot și o să mă caute. Din contra. Cum fac oamenii când ceva rămâne pustiu? Unul și-a mai luat o scândură de la biserică, unul și-a mai luat o tabă, unul chiar de la temelie și în sfârșit biserica s-a dărâmat și unde a fost altarul, un creștin care avea inima bună, a pus o cruce cu o răstihnire, a zis măcar să se știe că acolo a fost altarul. Dacă n-a mai îngrijit nimeni locul, în jurul bisericii au crescut niște bălării mari, mari, mari și au acoperit crucea aia. Dar și Dumnezeu și-a arătat rapid dreptatea. După un oarecare timp, în locul ăla a început pământul să fie sterp, s-au făcut niște crăpături mari, de aproape puteai băga piciorul, nu mai ploua, vântul ducea norii cu totul, alte părți și acolo nu. Și oamenii de ciudă, când se enervau că nu plouă și așa, spunea, ce să ne mai rugăm la Dumnezeu? Mergeau și blestemau locul unde a fost biserica și spunea, asta e un loc spurcat, un loc unde e satan ăsta, aici e locul diavolului. Dar un bătrân care era mai omenos, rămas cel mai bătrân din sat, care știa credința și rânduiala, îi spunea, Doamne, iartă-i că ăștia nu știu ce fac. Nu li socoti lor păcatul, ăștia sunt nebuni, nu te cunosc. E de datoria ta să faci un semn, să-i întorci, nu-i lăsa să se piardă. Și s-a dus cu un toporaș și a făcut o cărare până la troiță cât să ajungă lângă ea. El știa că acolo este o troiță.
Bineînțeles că copiii din sat l-au văzut și a spus, bă, și nebunul ăla care mai crede în Dumnezeu a făcut o cărare până la Troiță și oamenii au zis, nu-i nimic, lasă-l, că acolo sunt cături, îi dăm foc și arde cu tot cu cături. N-a fost așa, că era zăpușală mare și oamenii scoteau limba din cot, nu puteau sui idealul până la Troiță și s-au lăsat pe gubaș, o sclas să mai răcorească vremea și pe urmă au dat foc. El când a obosit seara și de bucurie că a găsit Troița, a curățat-o un pic, a șters chipul Mântuitorului, s-a culcat lângă Troiță și a adormit. Și dimineața când s-a trezit, în jurul Troiței era un morman imens de gheață, ca și cum ar fi Crăciun, afară titopeai de căldură și acolo un morman imens de gheață, așa cum ar fi ca un ghețar. Și a zis că, Doamne, dar ce-i asta? Așa sunt inimile celor care nu mă mai cunosc pe mine. Aceasta este inima acestui sat. Așa stau acești oameni în jurul meu. Și mie mi-este frig. Și atunci bătrânul zice, lasă, Doamne, nu fi trist, că rezolv eu. S-a dus acasă, a dus două cerci, atâta l-a dus pe el mintea. Și-a învelit crucea, le-a legat cu sfoară în jurul crucii, să nu-i fie frig lui Iisus. Sara au stat și s-a rugat acolo, iar de ploaie s-a rugat pentru binele cetățenilor, mejeșilor lui de acolo din sat, care erau rătășiți. Și noaptea l-a visat pe Iisus într-un câmp verde și a zis, trebuie să pleci din satul ăsta că vreau să-i pierd. Nu pot să plec, Doamne. Tu ești atât de bun și atât de milostiv, tu trebuie să faci ceva cu oamenii ăștia să-i întorci, nu poți să-i lași să piară. Ei sunt proști, nu te cunosc pe tine. Dar tu dacă ești atât de înțelept și știi atâtea, nu poți să-i lași să se prăpădească. Și o zi Dumnezeu, bine, uite, m-ai convins, hai că am să încerc să fac ceva pentru ei. Dimineața s-a trezit în niște urlete de astea puternice, tăți nebunii aia din sat venise cu de astea inflamatoare, cu bidoanele, cu să dea foc în jurul căturilor, să ardă locul unde a fost biserica și troița aia cu tot cu bătrânul care era acolo. Și strigau, nebunule, te-ai dat cu duhul rău, nebunule, te-ai dat cu diavolul, nebunule, nu mai vrei să fii ca noi, noi nu avem nevoie de Dumnezeu, dacă era nevoie de Dumnezeu, nu ne lăsa să murim de arșăță și de secetă. Și când au văzut că incendiază locul, el s-a lipit de crucea lui Iisus și a spus, Iisuse, numai tu poți rezolva problema, dar nu-i lăsa să piardă, că ei sunt proști, nu știu ce fac. Și a zis, de la căldura asta ce o emană focul, mie mi-i sete. Și tu ai strigat pe cruce când erai bătut în cui cât ți-i sete. Fă o minune! Și în clipa aia, de la picioarele cruce, a început să țâșnească valuri de apă, care a umplut toată poloaca aia acolo unde era foc și a stâns tot focul. Ăștia de frică au căzut în genunchi, au început să roage, au început să li pară rău să căiască, l-au chemat pe episcop să facă dezlegarea de păcate și dezlegarea de rău a locului pentru fără de legea lor, au făcut biserică în locul respectiv și fără să vrea, încet, încet, au devenit la loc credincioși. Așa și voi. Mai deschideți frigiderul la inimă, scoateți de acolo toți ghețare, toate hulii, toate îndărătniciile, toate răutățile, toate ambițiile, toate orgolile și când ați scos tot, dați drumul la apa Evangheliei, să încapă cuvântul lui Dumnezeu, ceriți-vă iertare de păcate, împărtășiți-vă și așa pururea cu Domnul vom fi. Amin și Doamne ajută! Amin.